prietenii strânși. Vă spun și eu tuturor un bun venit. Știu că sunt aici tot felul de oameni, suntem tot felul de oameni. Unii de acasă care veniți constant, poate unii ați venit pentru prima oară aici, cred că unii sunteți aici pentru evenimentul din familia Galchiș, binecuvântarea care va fi mai târziu. Dar tuturor aș vrea să vă spun că de 4 luni de zile în biserica noastră, în timpul de predică, stăm lângă cartea Ieremia. Este o carte profetică din Vechiul Testament, iar astăzi este ultima întâlnire cu această carte. Și deși se zice că dacă prinzi finalul, poți recupera mai ușor drumul, vreau să vă dezamăgesc spunând că nu vom avea azi o recapitulare, nu vom trece prin toate ideile cărții. Nu sunteți scutiți, dacă încă nu ați făcut-o, de a vă bucura cu adevărat de ea citind-o de la un capăt la altul. Însă aș vrea să aduc câteva reflexii personale, dacă vreți, cu privire la adevărurile din această carte. Și aș porni de la afirmația cu care am început studiul nostru. Acum 4 luni de zile, nu știu dacă mai țineți minte faptul că Manu a stat aici și și-a încheiat introducerea în Ieremia, și-a încheiat motivarea de a studia această carte cu următoarea afirmație. Singura noastră nădejde ca să ne întoarcem cu adevărat la Domnul e să-i cunoaștem inima. Dați-mi voie să repet. Singura nădejde de a ne întoarce cu adevărat la Dumnezeu e să-i cunoaștem inima. Și de aceea, dacă ne-am apropiat cu sinceritate în aceste 4 luni de cartea Ieremia, nu cred că nu am putut înțelege măcar puțin din inima lui Dumnezeu. Cred că, de fapt, acesta este motivul pentru care cartea Ieremia și orice carte din Scriptură este lăsată în Scriptură. Să cunoaștem inima lui Dumnezeu față de noi, oamenii. Și deși cartea poartă titlul Ieremia, acest om care a trăit cu sute de ani în urmă, nu este despre Ieremia. Ieremia a fost doar un vas în care Dumnezeu a turnat povara lui, durerea lui. Ieremia a ajuns să simtă, să reacționeze, să plângă chiar după bătăile inimii lui Dumnezeu. De aceea el este doar un personaj în ceea ce putem numi povestea inimii lui Dumnezeu față de poporul său. Și vă spun încă de pe acum, veți auzi cuvântul inimă de foarte multe ori dimineața aceasta, pentru că despre asta aș vrea să vorbesc și eu. Câteva gânduri despre inima lui Dumnezeu în cartea Ieremia. În cărțile profetice din Vechiul Testament și cu atât mai mult în Ieremia, descoperim un Dumnezeu plin de emoții. Aș spune chiar un Dumnezeu care se face vulnerabil înaintea oamenilor. Și știu că poate pentru unii sună ciudat lucrul acesta. Ne gândim doar la ce am cântat acum câteva minute. Am cântat despre un Dumnezeu măreț, un Dumnezeu creator. Am auzit despre un Dumnezeu care ține în mâini galaxii, pe de-o parte, pe de altă parte ne-a țesut pe fiecare într-un chip tainic și ne cunoaște fiecare celulă din corp. Un astfel de Dumnezeu omnipotent, un Dumnezeu aparent imun la oscilațiile noastre ale oamenilor, putem vorbi despre El ca la un Dumnezeu care are emoții, un Dumnezeu care suferă, un Dumnezeu care speră, un Dumnezeu care este dezamăgit, un Dumnezeu care așteaptă să fie convins. Am putea spune că a vorbi despre Dumnezeu în asemenea cuvinte nu este altceva decât a proiecta pe Dumnezeu trăsăturile noastre, ale oamenilor, inima noastră. Pentru că astfel să ne-l apropiem puțin, să-L putem cunoaște mai bine. Dar de fapt, dragii mei, este chiar invers. Noi suntem cei creați după chipul și asemănarea Lui. Dacă noi avem inimă, dacă noi avem sentimente, dacă noi avem trăiri, este pentru că Dumnezeu le are mai întâi. El ne-a creat așa. În primul rând, în cartea Ieremia descoperim, după cum spuneam, un Dumnezeu care suferă. Citind cartea, vedem un Dumnezeu care se simte trădat de oameni. Un Dumnezeu care este dezamăgit de alegerile oamenilor. Dar vedem și un Dumnezeu care speră. Speră că oamenii vor face alegerea potrivită data viitoare când apar aceleași circumstanțe.
Un Dumnezeu care așteaptă cu răbdare răspunsul potrivit. Un Dumnezeu care se mânie, un Dumnezeu care suferă, așadar. Dar în carte vedem și o altă latură a inimii lui Dumnezeu, un Dumnezeu îndelung răbdător. De multe ori m-am trezit citind cartea că vreau să dau eu verdictul în locul lui Dumnezeu și gândindu-mă la introducerea lui Tavi, câteodată vă mărturisesc, nu doar când citesc Ieremia, ci și când mă uit în jur, zic, de-aș putea fi eu Dumnezeu pentru o clipă. Ce i-aș pune la punct pe ăștia? Câtă răbdare mai poate avea Dumnezeu cu oameni care în mod permanent și într-un mod fățiș îi întorc spatele, își bat joc de ei. Aveți poate și voi sentimentul ăsta când vă uitați în jur, nu la noi înșine, bineînțeles, la alții și zicem, ce i-aș pune la punct de a-și fi Dumnezeu pentru o zi. Însă, în cartea Ieremia vedem cum, capitol după capitol, chiar dacă situația deja devenea critică, Dumnezeu mai avea răbdare. Își mai trimitea profetul încă o dată să-și punea inima pe tavă înaintea oamenilor, sperând că măcar acum, în ultimul ceas, ei își vor schimba atitudinea, își vor schimba comportamentul. Dumnezeu aștepta cel mai mic semn de pocăință din partea oamenilor. Așadar, un Dumnezeu îndelung răbdător, dar un Dumnezeu drept până la urmă. În această carte am văzut împlinit un binecunoscut verset din Epistola către Romani. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărui necinstiri a lui Dumnezeu și împotriva oricărui nelegiuiri a oamenilor care năbușe adevărul în nelegiuirea lor. Am văzut în această carte un Dumnezeu mânios. Pentru mine, expresia cea mai dură, dacă vreți, și plină de durere din carte, a fost atunci când Dumnezeu spune poporului său, mă întorc împotriva voastră. Cu tot ce sunt eu voi căuta să vă fac rău și nu bine. Și când te gândești la această imagine, Dumnezeul Creator se întoarce împotriva ta și caută să-ți facă rău și nu bine datorită persistenței tale în neascultare. O imagine care n-aș vrea ca vreodată să fie spusă în dreptul niciunuia de aici. Dumnezeu să se întoarcă împotriva ta. Dar în același timp, tot în Ieremia am văzut un Dumnezeu răscumpărător, iertător. Un Dumnezeu care a fost gata să schimbe circumstanțele. Chiar și după ce pedeapsa a venit peste poporul său, încă cuvintele lui răzbat. Întoarceți-vă, copii răzvrătiți, și vă voi ierta abaterile. Dar cel puțin pentru mine, cel mai fascinant aspect al inimii lui Dumnezeu din carte este dorința lui de a-și lega numele de niște oameni. Insistența cu care Dumnezeu ne urmărește, cu care Dumnezeu caută să aibă o relație cu oameni. Cu oameni ca mine și ca tine. Și când stai să te gândești, noi care suntem ca un abur, spune Scriptura, viața noastră trece, pare atât de neînsemnată. Dumnezeu se oprește în dreptul fiecăruia de aici și spune, ai preț în ochii mei, e special pentru mine, vreau să-mi leg numele de tine, vreau să-ți dau un destin extraordinar. Dumnezeu a spus acest lucru pe fiecare pagină a cărții. Mi-am găsit și versetul preferat din cartea Ieremia, un verset pe care vă mărturisesc, nu-l cunoșteam până acum. Nu mi-a sărit în ochi, ca și de data aceasta. În Ieremia, capitolul 13. Acolo Dumnezeu spune așa, cum se lipește brâul de coapsele unui om, așa îmi lipisem eu toată casa lui Israel și toată casa lui Iuda, zice Domnul, ca să fie poporul meu, numele meu, lauda mea, slava mea. Cum se lipește brâul de coapsele unui om, Dumnezeu vrea să-și lipească pe om, oamenii, să fie poporul lui, numele lui, lauda lui, slava lui. Ce extraordinar Dumnezeu! Dar această carte ne vorbește la fel de mult și despre inima noastră, despre inima omului. Data trecută, Gabi ne-a ajutat să urmărim procesul degradării inimii omului în cartea Ieremia, dar și cel al răscumpărării, al restaurării. Și aș vrea în continuare să
am câteva gânduri și legat de acest aspect. Atunci când ne gândim la inima omului în cartea Ieremia, cei care ați citit cartea mai des, cu siguranță că știți un verset care îl cităm foarte des atunci când vorbim de inima noastră. Cel din capitolul 17, versetul 9. Inima omului este nespus de înșelătoare și de deznădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască? Și atunci când vorbim de inima noastră, noi pornim de la acest punct, cităm acest verset. Avem o inimă nespus de înșelătoare. Avem o inimă deznădăjduit de rea. Dar ce am observat în Ieremia este că Dumnezeu nu pornește din acest punct. Când se uită la noi, oamenii, primul lucru care îi vine în mintea lui Dumnezeu nu este inima noastră păcătoasă, inima noastră rătăcită. Și aș vrea să vă arăt lucrul acesta chiar din primele versete din carte. În capitolul 2, primul oracol profetic, primul moment în care Dumnezeu vorbește despre starea Lui și despre poporul Său, haideți să vă arăt cum începe de fapt Dumnezeu. Spune El în versetul 2, capitolul 2, mi-aduc aminte de dragostea pe care o aveai când erai tânără, de iubirea ta când erai logodită, când mă urmai în pustiu într-un pământ neînsemnat. Atunci, Israel era închinată Domnului, era cele dintâi roade ale lui. Toți cei ce mâncau din ele se făceau vinovați și venea nenorocirea peste ei, zice Domnul. Dumnezeu, când s-a uitat la poporul Său, în primul rând și-a adus aminte de acel aspect al inimii omului care îl face capabil să-L iubească pe Dumnezeu. Îmi aduc aminte de dragostea ta, îmi aduc aminte de iubirea ta, îmi aduc aminte când mă urmai în pustiu, spune El. Dragii mei, Dumnezeu ne-a înzestrat cu o inimă capabilă de lucruri extraordinare, de lucruri mărețe. Și asta pentru că noi avem capacitatea de a ne deschide spre altceva din exterior. Avem capacitatea de a ne bucura de binele altuia, de a ne implica în planurile altuia, de a ne alipi de altcineva. Cu alte cuvinte, simplu spus, avem capacitatea de a iubi. Iar iubirea de Dumnezeu este cea mai înaltă formă în care putem fi împliniți ca și oameni. Inima noastră rezonează cel mai bine cu această stare în care îl iubim pe Dumnezeu, ne alipim de El. Și Dumnezeu, cred că atunci când se uită la noi, la asta se gândește, în primul rând, la asta se gândea și la poporul Său. Cred că își aduce aminte de acea stare a omului cu care se întâlnea în răcoarea dimineții, în Eden. Acea comuniune dintre om și Dumnezeu. Și de acolo începe povestea inimii noastre. Dar, bineînțeles, inima noastră este capabilă și de altceva. Și am văzut în cartea Ieremia că este o caracteristică care nouă ne lipsește, nouă oamenilor, și anume loialitatea. Pentru că vine momentul în care atunci când ni se prezintă ceva mai atrăgător, mai strălucitor, îl lăsăm pe Dumnezeu deoparte, îl vindem pe Dumnezeu, îl trădăm pe Dumnezeu. Și precum personajul din Biblie, Esau, îl vindem pe Dumnezeu atunci când suntem amăgiți de mireasma bridului de linte, în cazul său. Atunci, țineți minte, acest Esau și-a vândut dreptul, sau mai bine zis, oportunitatea de a fi conlucrător cu Dumnezeu în răscumpărarea fraților săi. Pentru ce? Pentru o mâncare, pentru o satisfacție de moment, pentru o bucurie de o clipă. Am întrebat, oare acest scenariu de câte ori nu se repetă și în viața noastră? Pentru ce îl vindem sau îl trădăm noi pe Dumnezeu astăzi? Care este acea plăcere de moment pentru care dai cu piciorul în acest destin măreț de a trăi ca și copil al lui Dumnezeu? Fratele Marius de seară, așa cum am auzit, va aborda un domeniu în care de atâtea ori ne frângem gâtul, un domeniu în care de atâtea ori îl vindem, într-adevăr, pe Dumnezeu pentru o plăcere de moment. O temă mereu actuală, desfrânarea, pofta sexuală. Pentru o bucurie de moment dăm cu piciorul în tot ce e mai scump și mai valoros în viața noastră. Dar nu doar în acest domeniu, poate pentru un ban în plus, pentru apreciere în plus, pentru un compliment în plus. Îl dăm pe Dumnezeu.
Îl dăm pe Dumnezeu pentru nimicuri. Și acesta este un alt element care îl vedem în Scriptură. Toate acele lucruri pe care noi credem pe moment că sunt tot ce avem nevoie, avem neapărat nevoie de acel lucru, de fapt, sunt un nimic. Sunt un nimic comparat cu Dumnezeu. Și aș vrea să vă citesc un verset în care Dumnezeu ne spune chiar acest lucru. Este tot din capitolul 2. Spune Dumnezeu: ce nelegiuire au găsit părinții voștri în mine, de s-au depărtat de mine și au mers după nimicuri și au ajuns ei înșiși de nimic. Cred că acesta este motivul pentru care Scriptura pune așa de mult accent pe cunoașterea lui Dumnezeu, pe cunoașterea căilor sale. Pentru că pe măsură ce îl cunoști pe El, îl înțelegi, toate celelalte lucruri care odinioară ți se păreau valoroase sunt ca nimicuri în comparație cu El. Un alt text deosebit din cartea Ieremia îl găsim în capitolul 9 al cărții și ne vorbește chiar de acest aspect. Acolo ni se spune așa: înțeleptul să nu se laude cu înțelepciunea lui, cel tare să nu se laude cu tăria lui, bogatul să nu se laude cu bogăția lui, cel ce se laudă să se laudă că are pricepere și că mă cunoaște. Înțelepciunea, tăria, bogăția, fără cunoaștere de Dumnezeu, sunt nimicuri. Cu alte cuvinte, dragul meu, poți să ai totul în această viață. Dacă nu îl ai pe Dumnezeu, tot ce faci este să umbli toată ziua după nimicuri și până la urmă să ajungi și tu un nimic. Să nu realizezi nimic cu viața ta. Sau poți să te plângi că nu ai nimic în această viață, dar dacă îl pierzi pe Dumnezeu, vei rămâne exact cu atât, cu nimic. Apostolul Pavel subliniază atât de frumos acest lucru în Filipeni și parcă în lumina cărții Ieremia acel pasaj capătă o semnificație aparte. Spune el: toate le-am considerat un gunoi, comparat cu onoarea de a-L cunoaște pe Hristos. Așadar, am văzut că inima noastră este capabilă de un lucru extraordinar, de a-L iubi pe Dumnezeu, dar este capabilă și de trădare, de a-L vinde pe Dumnezeu pentru nimicuri. În cartea Ieremia vedem și un al doilea pas, o al doua etapă. Când facem acest lucru, Dumnezeu ne lasă să mergem pe drumul pe care l-am ales. Ne lasă în voia minții noastre, cu alte cuvinte. Ne lasă să suferim consecințele comportamentului nostru. Și ne lasă să facem acest lucru în speranță că la un moment dat, când ne vom uita în oglindă, vom avea o sclipire și vom vedea ce am ajuns, unde am ajuns și ne vom veni în fire și ne vom întoarce la El. Tot în capitolul 2 este un verset care cred că exprimă atât de mult acest lucru. Și citesc mai mult capitolul 2 pentru că este un capitol rezumativ. La începutul cărții Ieremia, într-un fel, Dumnezeu rezumă problema pe care o are, durerea din inima lui. Și uitați ce spune în versetul 19 al acestui capitol. Tu singur te pedepsești cu răutatea ta și tu singur te lovești cu necredincioșia ta. Și vei ști și vei vedea ce rău și amar este să părăsești pe Domnul Dumnezeul tău și să n-ai nicio frică de mine, zice Domnul Dumnezeul oștirilor. Vreau să vă recitesc acest verset, de data aceasta dintr-o altă traducere, din noua traducere în limba română, care cred că exprimă mai clar acest adevăr. Răutatea ta te va pedepsi, răzvrătirea ta te va mustra. Vei ști și vei vedea astfel cât de rău și de amar este pentru tine să-L părăsești pe Domnul Dumnezeul tău și să nu ai nicio frică de mine, zice Stăpânul Domnul oștirilor. Ajungem ca faptele noastre rele să se întoarcă împotriva noastră și pedeapsa să fie chiar consecința comportamentului nostru. Spre exemplu, alegem să privim în fiecare zi la materiale pornografice, după care începem să ne plângem că nu mai simțim intimitate cu cei din jurul nostru. Nu ne mai putem concentra că citim din Biblie, când venim la biserică nu mai simțim nimic, nu ne mai putem ruga. Sau, poate pentru noi bărbații, alegem să ne neglijăm soția, copiii, muncind tot mai mult pentru puțin mai mult. După care ne plângem că nu mai putem comunica cu cei din familie.
Și nu știm de ce ni se reproșează că suntem ca niște străini în casă. În astfel de momente se împlinește ceea ce am citit. Răutatea noastră ne va pedepsi. Răzvrătirea noastră ne va mustra. Și ajungem să vedem unde duce înstrăinarea de Dumnezeu. Și astfel ne apropiem de un al treilea pas în ce privește inima noastră. Și aici este un punct de turnură, dacă vreți, un macaz. Vorbeam la început de capacitatea inimii noastre de a face lucruri extraordinare și acum suntem din nou la un astfel de moment. Inima noastră a fost creată cu capacitatea ca odată ce ajunge în mocirlă să strige către Dumnezeu, să se relege de Creatorul ei. Și lucrul acesta se întâmplă prin pocăință. Acel moment în care vezi unde ai ajuns și precum fiul risipitor ajungi să simți gustul roșcovelor și te aduci aminte de tatăl, îți aduci aminte de acasă. Și îți dai seama că tot ceea ce ți s-a întâmplat în viață până în acest punct a fost modul în care Dumnezeu te cercetează. Toate lucrurile rele prin care ai trecut au fost semnalele de alarmă a lui Dumnezeu prin care El îți spune, așa cum o face de atâtea ori în cartea Ieremia, întoarce-te, copil răzvătit, întoarce-te de la calea ta cea rea, îndreaptă-ți umbletele și faptele. Sau un alt verset din Noul Testament care rezumă această chemare, Fapte, capitolul 3, versetul 19. Pocăiți-vă, dar, întoarceți-vă la Dumnezeu ca să vi se șteargă păcatele, ca să vină de la Domnul vremuri de înviorare. Vedeți, cartea Ieremia ne-a confirmat încă o dată, dacă era cazul, că nu păcatul în esență este problema între Dumnezeu și om. Și deși Biblia afirmă că păcatul, nelegiuirea noastră, pune un zid de despărțire între noi și Dumnezeu, ceea ce am văzut în Ieremia este că acest zid este întărit, dacă vreți, fortificat de nepocăința noastră. Este fortificat în esență de mândria noastră. Mândria care ne face să spunem, eu nu sunt vinovat, Dumnezeu nu are dreptate, eu n-am greșit cu nimic. Și spunând asta, întărim mai tare acest zid, până acolo încât nici nu mai dorim să îl îndepărtăm din viața noastră. Am văzut în Ieremia că pocăința nu poate fi mimată, nu te poți juca cu asta. A fost un moment în viața poporului, dacă țineți minte, pe timpul împăratului Iosia. Împăratul Iosia a fost un împărat al lui Iuda, care a avut o inimă extraordinară pentru Dumnezeu. Și în dorința lui de a restaura starea spirituală a poporului, a încercat să impună o reformă religioasă, să-i facă pe oameni să-și dorească să-L iubească pe Dumnezeu. Și mă gândesc că s-a gândit el că dacă el va începe cu aceste reforme, cumva starea exterioară va ajunge și în inima poporului și oamenii realmente îl vor iubi pe Dumnezeu. Însă pentru majoritatea această întoarcere a fost doar de fațadă. Și Dumnezeu se uită la ei și comentează foarte scurt acest eveniment. Spune El, nu v-ați întors la mine cu toată inima, ci cu prefăcătorie. Inima lor a rămas lipită de idoli, în timp ce ei participau la tot felul de ritualuri religioase, crezând că așa îl pot îmbuna pe Dumnezeu. Și de aceea Dumnezeu nu se lasă până când nu aduce poporul la momentul de sinceritate. Cred că poate cel mai intens capitol din Ieremia este capitolul 44. În acest capitol avem confruntarea finală între Dumnezeu și poporul său. Și în acest capitol măștile cad jos. Poporul recunoaște în mod direct și pe față că nu-L dorește pe Dumnezeu, că preferă aceste nimicuri de care s-au lipit. Că tot ceea ce a fost bun în viața lor a fost datorită idolilor, datorită lor, tot ceea ce este rău în viața lor este datorită lui Dumnezeu. Acesta a fost, de fapt, realitatea inimii lor. Cel puțin au avut curajul să fie sinceri. Dar istoria lor nu ar fi trebuit să se termine așa. Cum spuneam, de atâtea ori în Ieremia vezi că Dumnezeu era gata de oriunde, din orice moment, indiferent cât de mult s-au afundat în mocirlă, era gata să le întindă o mână, să-i scoată de acolo. Și astfel macazul ar fi putut fi schimbat.
din păcate, la acest punct intermediar al inimii noastre, în care putem încă să strigăm către Dumnezeu, ei n-au ținut cont de chemare, inima lor s-a împietrit și au experimentat dezastrul până la capăt. Și între noi cred că apare acest ultim pas. Dar foarte puțini din noi au curajul să se răzvătească pe față înaintea lui Dumnezeu. De foarte puține ori vedem pe cineva care se ridică nervos de aici, trântește ușa în spate, după care merge și trăiește în lume, spunând, nu mai am nevoie de Dumnezeu. În schimb, această răzvrătire, împietrire, între noi ia o altă formă, o formă pașnică, dar cred că mult mai gravă, și anume duplicitatea. Acea stare a inimii în care manifesti comportamente acceptate cultural în contextul religios în care te afli, te rogi, cânți, participi la întâlniri. Dar făcând asta, nu faci altceva decât să stupi, să arunci, să mături sub covor realitatea, de fapt, din inima ta. După care atunci când ești singur sau când ești cu gașca, cum ar fi, dai drumul la desfrâul în care îți place să trăiești. Și cred că este o formă de împietrire mult mai perfidă. Pentru că persistând în asta, zi după zi după zi, s-ar putea să nu mai poți diferenția una de cealaltă, să nu mai vezi cu adevărat inima ta. Din frica de a-ți da de gol inima, de a te lăsa da de gol de Dumnezeu, această duplicitate care persistă, ne poate duce și pe noi în starea de împietrire. Gândindu-mă aceste lucruri în încheiere, vreau să vă spun că Ieremia mi-a mai dat mie personal o lecție, sau mai bine spus, un semnal de alarmă. M-am dat seama că este nevoie mai mult decât oricând să strângem rândurile între noi. Am văzut în Ieremia că nu-i de joacă cu păcatul. În poporul Israel atât de mulți au pierit. Așa de mulți au ajuns să nu mai se bucure de o relație cu Dumnezeu deplină. De ce? Pentru că diavolul a stat atunci și stă și acum ca un leu și caută pe cine să înghită. Caută să ne distrugă familiile. Caută să ia pe copiii noștri de pe calea credinței și să-i ducă pe un alt drum. Și de aceea este nevoie, poate mai mult acum decât oricând, să strângem rândurile între noi. Să ne pese realmente unii de ceilalți. Să ne purtăm poverile unii altora. Să ne îndemnăm unii pe alții, cum spune Scriptura, ca să nu ni se împietrească inima niciunuia dintre noi. Să creăm contexte în care măștile să poată cădea, în care inima noastră să poată fi pusă pe tavă, așa cum Dumnezeu și-a pus-o atât de clar în cartea Ieremia, și că astfel să putem fi vindecați. Și rugăciunea mea este ca, ieșind din această carte, să nu ne odihnim până nu găsim forme concrete și proiecte prin care să putem încuraja asta. Pentru că ce sunt convins este că dacă noi credem că merge și așa, că putem să ne trăim viața și așa, cel rău, în schimb, este foarte atent să câștige fiecare oportunitate care o are, să mai înghite pe cineva. Și nu cred că la final am vrea să spunem, păi da, am pierdut câteva familii aici pe acolo, dar așa, în general, am mers pe drumul cel bun. Da, mai mulți adolescenți au părăsit calea, dar în medie suntem ok. Facă Dumnezeu ca să fim o comunitate de oameni cu inima întreagă a Lui. O comunitate de oameni în care și prin care El poate să lucreze. Astfel ca niciunul să nu se piardă și să putem fiecare să ne împlinim acest destin măreț pentru care am fost creați. Să trăim ca și copiii al lui Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu.